Salutare băieți! Bine ați revenit pe 115 bit B. Astăzi vorbim despre Yamaha MT-07. De ce am ales această minunată, pot să zic, motocicletă. Mini monstru îl numesc eu. Sunt în Trapatra. Dacă îmi întorc puțin încheietura. Stai bă, lasă-mă, ușurel. Da, în A4. Suntem odometru, da, este în mile. Nu faceți confuzie. Pentru că suntem în Anglia și în Anglia se merge cu mile. Foarte ușor de controlat. Nu știu, am încredere să intru în curbe. Am primit întrebarea asta de ce am ales Yamaha MT-07, pentru că înainte încă am acea motocicletă, un Kawasaki ZX-10, a doua generație de ZX-10, 2006-2007 de fapt. Bă, dar de ce ți-ai luat, mă, motocicleta aia? Nu e mică, nu are putere. Băi, are putere destulă, da. 689 de centimetri cubi, 2 cilindri. E destul de puternică pentru mine, bineînțeles. Da, deci un sunet frumos. O să facem probă mai încolo și pe autostradă. Da, ce-ți trebuie mai mult de atât în zonele astea, zonă și de oraș și un pic de autostradă, cum spuneam, Yamaha MT-07, o motocicletă care eu personal sunt foarte mulțumit. Bravo Yamaha. Da, suspensia, într-adevăr, suspensiile se putea face o treabă mai bună, poate, dar nu mă deranjează. Modelul ăsta, modelul nou 2019-2020, ele vin cu o îmbunătățire, așa zic ei, vin cu o îmbunătățire la suspensii. Nu știu, nu am mers cu modelul cel vechi ca să fac diferență între cele două. Dacă o să am ocazia să merg cu un 2015-2016 MT, da, o să merg și o să vă zic dacă se simte diferența. Încă o chestie la Yamaha MT-07, în oraș te bagi foarte ușor pe lângă mașini, te strecori foarte ușor. Motocicleta asta o parchezi și o dai cu spatele cum vrei, o miști cum vrei, o pui unde vrei, este foarte ușoară. Da, o să întrebăm poate și ce nu-ți place la Yamaha. Ce nu-mi place la Yamaha, bineînțeles, este o motocicletă naked și când ești pe autostradă simți vântul, iei tot vântul în brațe, dar ăsta ți este riscul atunci când îți alegi o motocicletă naked. Ia să vedem cum se aude. Da, se aude frumos, bate și vântul în freză, dar nu mă deranjează așa de tare. Depinde, dacă te duci la, nu știu, 200, Yamaha MT-07 cam pe acolo bate, 220 de km pe oră, 230 poate, nu știu. Noi am dat, nu sunt curios, încerc să merg în limitele legale pe cât posibil. Cu toate că e tentant când ai un sunet așa de frumos. Uite baby! Baby MT-ul ce merge! Da, suspensia, da, dacă vrei așa de mult o suspensie, pune mâna și ia-ți o suspensie. Ia-ți o suspensie de R6, că mi se pare că se potrivește la MT-07 și adaugă, modifică, fă ce vrei. Dacă vă plângeți de suspensii, da, eu zic să probați motocicleta asta, să vă dați puțin cu ea. Chiar recomand pentru începători. Păi pentru începători e super motocicleta și pot să zic, nu că e prea mult și nici prea puțin. E cam perfectă motocicleta pentru începători. E perfectă și un H2 dacă vrei să-ți iei, și un, da, orice motocicletă de 1000 de, dacă ai limită. Dacă nu ai limită, ia-ți o motocicletă mai mică, care nu are putere prea mare, pentru că ai putere mare sub tine, vin și
acele momente când te face și îți cere motocicleta și tu mai ales ești curios să-i dai, ia să văd ce poate motorul ăsta, ia să văd cât merge, ce, nu, lasă ușurel că îți rup gâtul și pe urmă s-ar putea să nu te mai bucuri deloc de motocicletă. Ia să vedem ce face nenea cu ăsta, vrea să depășească? Bă, că depășește, dar... Da, deci cum ziceam, manevrare. Cum se manevrează? Băi, se manevrează super, se simte super în curbe. Deci intru așa de... Am încredere că mă duc într-o curbă, știu că e curbă, știu că intru, știu că trebuie să mă las, știu că trebuie să-i dau gaz. Este lume pe aici, este lume. Să vedem dacă avem loc de parcare, a? Avem loc de parcare? Avem. Și unde parcăm? Cars, motorcycle la dreapta. Ok, hai să mergem la dreapta să vedem. Mamă, cât sunt aici. Stai că m-am dus prea departe. Trebuie să intru pe aici. Mă uitam la dreapta. Trebuie să intrăm pe aici așa frumos. Să vedem unde parcăm, unde lăsăm. Nu știu, ne băgăm la mijloc sau ne băgăm aici. N-am idee. Hai că ne ducem aici lângă băieții ăștia. Motorcycle. Ne lasă și pe noi? Ne primiți noi și pe noi? Hai că mă primiți și pe mine aici. Aici așa. Da, aici e. Păi da, nu avem și noi plan cardă să știm pe unde mergem. Bun, să revenim la întrebare. De ce ai ales Yamaha MT-07? Recapitulare. Putere. Se controlează foarte ușor. Are un sunet super plăcut, super frumos. Ia că avem o bucățică de tunel. Se aude ceva frumos? Ia să vedem. Da, se aude. Foarte frumos. Ia de viteză, deci e așa de super, așa de smooth, așa de finuță. Uite, deci n-are treabă, răspunde imediat. Și accelerația, sunt între a 5-a și trage de rupe în orice treaptă. Sunt 50 de mile, nu uitați, kilometraj, nu kilometraj, odometru, da? Este în mile. Bicicliști, de ce stați voi așa unul lângă altul? Că n-aveți voie, proști. Trebuie să stați în linie. Deci îmi place drumul ăsta. Accelerația răspunde foarte frumos. Când o lași înapoi, la fel răspunde foarte frumos. Încetinește destul de bine. Un lucru care îmi place, frână de motor. Deci când faci frână de motor, știi cum imediat răspunde. Te încetinește imediat, te aruncă în cap. Trebuie folosită cu grijă, foarte mare grijă. Îi dai drumul ușor cum se face ca la carte o frână de motor și totul e bine, nu e nicio problemă. Dar dacă vrei ceva mai agresiv, trebuie să ai grijă. Aoleu, ce gropi. Le-am ocolit în ultima secundă. Ce să vă mai zic despre această motocicletă? Am vorbit, puterea are destul de multă putere. Nu te duci cu 300 peste tot. Aici cred facem dreapta, băieții, dreapta spre Gilfu. Deci cum ziceam, frână de motor e mișto rău. În ultima 100 de metri ai pus frână de motor și te aruncă. Dacă vrei să frânezi mai rapid și când pleci de pe loc, la fel. Avem accelerație, frumos. Ușurel, nebunule. Lamborghini, salut.
Bă, deci e chiar minim monstruleț. Hai mă lași, speed cameras again. Yes. O lăsăm la 30, n-ai ce să faci. 30 de mile. Că suntem în Anglia și mergem în mile. Salut! Salut, Kawasaki! Mai sunteți mulți? Salut! O să fac scurtă la gât de atâtea saluturi. În Anglia se salută gen dai din cap, dai din cască, din ceastă. La noi a rămas acel salut cu două degete, da, mi se pare mai frumos la noi. Salut! Salut cu mâna, dai din cap ca nebunul, zici că pare și scurtă la gât. Roșu. Da, frumos frânat, frumos. Deci am prins eu roșu în mijlocul pădurii. Băieți, sunt la noi în România, nu o să vedeți așa ceva. În mijlocul pădurii, semafor. What the fuck? Hai că e verde. În mijlocul pădurii, semafor. Auzi ce mișto e pe aici. Drumuri foarte, foarte frumoasă pentru motocicletă, da? O motocicletă de 1000 am deja, Kawasaki ZX-10 a doua generație, 2006-2007. Doar că este în țară, am acea motocicletă în România și trebuie să-l aduc, trebuie să-l înscriu, să mă doare capul și am preferat să-mi iau altceva aici. Și bineînțeles că nu am mai vrut ceva de 1000 și am optat pentru mini monstruleț, care, vă spun sincer, nota 10, mamă câte făcuți aici. Nota 10 din partea mea pentru Yamaha și pentru toată munca care a pus-o în motocicletă. Că dacă ai un motor super sport, te asigur că mergi cu aceeași viteză cu care merg eu cu MT-ul. Crede-mă, am mers cu băieții și am mers toți cam la fel. Cam la fel am mers, nu se simte diferența așa. Bineînțeles că este mai rapid o motocicletă de 1000, nu vă gândiți, nu zic chestia asta. Dar se ține destul de bine MT-07-le după unul de 1000. O recapitulare de la întrebarea de ce am ales Yamaha MT-07. Recapitulare, să mai facem mai... Mă, trebuie să mergeți cu motocicleta asta ca să... Degeaba zic eu și o laud, că îmi place, că are un sunet super mișto și că trage de rupe în orice treaptă și wheelie monster și tot ce vrei. Trebuie să mergi, trebuie să încerci și te decizi. Frânele, nu v-am zis de frâne. Frânele sunt, nu știu, modelele vechi cum erau, dar asta e pe gustul meu. Da, deci recomand Yamaha MT-07 oricărui tip de motociclist. Că ești începător, că ești experimentat. Vrei să fii șmecher, să dai șmecher, că ai sportivă, mamă ce bine arată, ce... Dar tu mergi la fel de bine pe motocicleta aia, la cum arată, întrebarea mea. Vă rog să-mi răspundeți la întrebarea asta. Tu mergi pe un R1, ZX-10, Gixxer de 1000, CBR de 1000, mergi atât de bine precum arată? Sunt foarte curios. Nu știu. Asta ce faci aici, frate? Eu pot să intru pe aici? Hai că pot să intru. Am intrat invers, cred. Da, asta e. Mă jură cineva? Nu mă jură nimeni. Hai că mă bag aici lângă Suzuki. Ups. Da, avem. Unleaded 97. Ce bagi tu, mă, frate? Să băgăm un pic de juice pentru MT, că e sete la băiat.
Aveți mă mănuși aici, dacă nu aveți. Asta ce e, mă? Gixa? De 1000 oare? Da, de 1000. The fuck? What the fuck? Bă, deci nu pot să scot mănușile astea aici, să proști la cap. Da, bă, mea, și n-a scăpat mănușile. Stai că le iau, băieți. Le iau acum. Bă, mai sunteți mulți, mă? Bă, că ți-ați venit așa cu motocicletele? Bă, n-ai loc de ăștia, mă. Unde te duci? Unde te duci nu mai motocicliști. E duminică, e Sunday, boy. Sunday. Sper că v-a plăcut videoclipul. Dați un like. Dacă nu vă place, apăsați de 2 ori pe dislike. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri, dați un subscribe sau abonare dacă sunteți în română. Și ne vedem curând